ziua tuturor! Azi, la De toate pentru toți de Nicoleta Liana, vom avea ca subiect curiozități despre cafea. Istoria cafelei. Cafiaua este originară din Africa, din zona Etiopiei, numită Regatul Cafa. Încă dinaintea secolului al IX-lea, aici a fost descoperită prima dată planta de cafea. Din Regatul Cafa s-a răspândit spre coastele Mării Roșii, în Yemen și Arabia, unde a început să se cultive pentru comerț, iar până la sfârșitul secolului al XVI-lea a ajuns și în Orientul Mijlociu, în Persia, Egipt și Turcia. Din Orientul Mijlociu, cafeaua s-a răspândit în India, Indonezia și America și a ajuns și pe meleagurile Italiei, datorită schimburilor comerciale dintre negustorii venețieni și cei din Africa și Egipt. Din Italia, aceasta s-a răspândit și în restul Europei și abia în secolul al XVII-lea ea devine o băutură foarte populară pe acest teritoriu. Primii care au importat cafeaua la nivel industrial au fost olandezii și au început să o cultive și au introdus-o și în Japonia. De altfel, și francezii încep cultivarea cafelei în Martinica și Antile, englezii, portughezii și spaniolii au început să o cultive în Asia și America. În zilele de astăzi, pentru unii oameni cafeaua este ca o plăcere a dimineții, pentru alții este ca un energizant pentru a începe o nouă zi, dar cu toate acestea, ea este considerată de cele mai multe ori ca și un motiv de relaxare sau socializare. Cafeaua consumată zilnic, dar în cantități mici, ne ajută să ne simțim mai energici, ne îmbunătățește capacitatea de concentrare și ne crește performanța fizică. Normal, ar trebui să consumăm cam 350 de mg de cofeină pe zi și să nu depășim acest barem pentru a nu crea reacții adverse în organism. Cafeaua amestecată cu lapte și îndulcitor. Ce se întâmplă în acest caz? Zahărul va influența pozitiv absorbția cofeinei în organism și va intensifica efectul energizant al cafelei. Dacă consumăm lapte în cafea, atunci cafeaua împiedică absorbția calciului din lapte și va da o ușoară indigestie, așa că cel mai bine este să consumăm cafeaua fără lapte, simplă. Pentru a avea un bun rezultat energetic dat de cafea, este indicat să îndulcim cafeaua cu un vârf de linguriță de zahăr, miere sau stevie și să evităm îndulcitorii pe bază de zaharină. Cofeina în exces poate crea dependență. În consum excesiv, cafeaua poate crea dependență. Persoanele care consumă în medie de 4-5 cești de cafea pe zi vor observa că aceasta nu își mai face efectul ca și energizant, deoarece organismul s-a adaptat consumului excesiv. Pentru o astfel de persoană care este dependentă de cofeină, pentru a se simți efectul energizant al cafelei, este necesară o creștere a consumului de cafea, ceea ce nu este bine din punct de vedere că acea persoană este deja dependentă. Dacă persoana a cărui organism s-a obișnuit cu consumul excesiv de cafea renunță la cafea pentru o perioadă de timp, va constata că va avea stări de oboseală, nervozitate și dureri de cap. Înlocuitor pentru cafea. Guarana este un energizant și are efecte mai intense decât cofeina. La consumul de cafea apare fenomenul de toleranță, ceea ce înseamnă că suntem obișnuiți să o consumăm regulat. De aceea, dacă consumăm o ceașcă cu guarana, aceasta va avea un efect mult mai puternic decât aceeași cantitate de cofeină cu care ne-am obișnuit zilnic. Guarana este de obicei folosită de cei care practică fitnessul pentru că le dă o stare de energie și concentrare mai bună,
dar aceasta nu este recomandată să fie folosită excesiv. Cicoarea este un produs cu gust similar cafelei, cu diferența că aceasta nu conține cofeină. Cafeaua solubilă este o formulă instant, dar cu un conținut ridicat de cofeină decât cel al cafelei originale. De aceea este recomandată să fie folosită cât mai rar. Cafeaua decofeinizată este o cafea naturală din care se extrage cofeina prin diferite procedee fizice și chimice. Aceasta este o bună alternativă pentru cei care vor să reducă consumul de cofeină, dar nu și în cele din urmă să renunțe la gustul aromat al cafelei. Cam aceasta a fost pentru astăzi, dragii mei. Sper că v-a plăcut. V-aș ruga să dați un like și share și dacă vă place ceea ce voi posta, ce postez aici pe canal, mi-ar face plăcere să vă abonați la canal. Vă mulțumesc! La revedere pe data viitoare!